Fiul meu mi-a spus să nu mai vorbesc cu nepoții mei. Cuvintele acelea m-au lovit ca un baros în piept. Nu m-am gândit niciodată că pruncul pe care l-am crescut va deveni cea mai mare sursă de durere a mea. Astăzi am să vă spun ceva ce n-am crezut că voi împărtăși vreodată. Și dacă, măcar pentru o secundă, povestea asta vă sună cunoscută, vă rog doar să dați un like acestui video și să vă abonați. Mă va ajuta să continui să-mi deschid inima. Numele meu este Margareta și am 73 de ani. Locuiesc într-un apartament mic, cu o cameră, într-un cartier vechi din București, unde chiria costă mai mult decât câștigă majoritatea oamenilor într-o lună. Pereții sunt subțiri și îmi aud vecinii certându-se pe bani, pe copii, pe viață. Dar nimic nu m-a pregătit pentru tăcerea care avea să-mi umple în curând propria casă. În fiecare dimineață mă trezeam la 5:30, înainte ca orașul să se trezească de-a binelea la viață. Mirosul de cafea proaspătă se amesteca cu zumzetul îndepărtat al mașinilor de gunoi care își făceau rondul. Stăteam la fereastra bucătăriei, privind primii alergători din parcul Cismigiu, cu răsuflarea vizibilă în aerul rece al dimineții. Pregăteam micul dejun, nu doar pentru mine, ci sperând, mereu sperând, că nepoții mei mă vor surprinde cu o vizită. Toma, nepotul meu de 8 ani, iubea clătitele mele cu afine. Sara, care are acum 11 ani, prefera omleta cu cașcaval. Păstram ambele ingrediente în frigiderul meu mic, chiar și atunci când eram strâmtorată cu banii. Chiar și atunci când trebuia să aleg între a cumpăra mâncare și a-mi plăti medicamentele pentru tensiune. Fotografiile de pe polița șemineului spuneau povestea unor vremuri mai bune. Într-una este Mihai, fiul meu, la 7 ani, cu un zâmbet știrb, ținând în mână o minge de fotbal de firmă pentru care economisisem 3 luni. O alta o arată pe Sara, făcând primii pași în sufrageria mea, cu brațele întinse spre mine, cu bucurie pură pe fața ei dolofană. Poza de școală a lui Toma de anul trecut stă lângă ea. Îi mai căzuse un dinte, la fel ca tatălui său la vârsta aceea. Dar în ultima vreme, când veneau în vizită, zâmbetele lor păreau forțate. Sara abia își ridica ochii din telefon. Toma mă întreba dacă poate să se uite la televizor în loc să mă ajute să facem prăjituri, așa cum obișnuiam. Iar Mihai, fiul meu, bărbatul pentru care am sacrificat totul, stătea lângă ușă de parcă abia aștepta să plece. Partea cea mai rea era tăcerea. Nu liniștea confortabilă pe care o împărtășeam când făceam puzzle-uri împreună, ci liniștea grea, sufocantă, a resentimentelor nespuse. O simțeam cum se adună ca norii de furtună deasupra Bucureștiului, întunecată și amenințătoare. Acea zi de marți din octombrie a început ca oricare alta, doar că nu a fost așa. Așteptam cu nerăbdare prânzul nostru săptămânal la micul restaurant de pe o străduță lăturalnică. Devenise tradiția noastră după divorțul lui Mihai. El, copiii și cu mine, împărtășind povești la o cafea fără fund și clătite cu ciocolată. Dar la 11:30 în acea dimineață mi-a sunat telefonul. Bună, mamă. Vocea lui Mihai era plată, ca de afaceri. Nu mai ajungem astăzi. Am strâns telefonul mai tare. E totul în regulă? Sunt copiii bolnavi? Nu, sunt bine. Doar că avem alte planuri, alte planuri. Cuvintele au rămas plutind în aer ca un fum. Am încercat să-mi păstrez vocea calmă. Păi, poate reprogramăm pentru mâine? Am cumpărat ingrediente pentru negresa preferată a lui Toma. Pauza s-a întins atât de mult, încât am crezut că s-a întrerupt apelul. Mamă, trebuie să vorbim. Dar nu astăzi. Te sun eu mai târziu. A închis înainte să pot răspunde. M-am uitat la telefonul din mână, tonul bâzâind ca o viespe furioasă. Afară, la fereastra mea, viața continua normal. Taxiurile claxonau pe bulevardul principal. Oamenii își plimbau câinii, își cărau cumpărăturile, își trăiau viețile. Dar în interiorul micului meu apartament, ceva fundamental se schimbase. Am petrecut după amiaza aceea făcând negresă oricum. Ritualul familiar de a măsura făina, a sparge ouăle, a amesteca bucățelele de ciocolată în aluat, îmi ținea mâinile ocupate și mintea departe de gânduri negre. Negresa a ieșit perfectă, aurie și mirosind a amintiri din copilărie.
Am învelit-o în folie de aluminiu și am așezat-o pe blatul din bucătărie, așteptând. Mihai nu a sunat în acea seară, nici a doua zi, nici a treia zi. Lăsați-mă să vă povestesc despre sacrificiile pe care le-am făcut pentru familia mea. Nu pentru că vreau milă, ci pentru că trebuie să înțelegeți cât de adâncă este această trădare. Când Mihai avea 16 ani și a fost arestat pentru furt din magazin, mi-am cheltuit tot contul de economii pe un avocat. Banii pe care îi strânsesem pentru o mașină nouă, duși într-o săptămână. Am mers cu metroul la muncă încă 3 ani, cu picioarele umflate în pantofi ieftini, pentru că fiul meu avea nevoie de ajutor. Când a absolvit liceul cu note de trecere la limită, am lucrat în ture duble la spitalul unde eram infirmieră pentru a-i plăti o facultate particulară mai accesibilă. 70 de ore pe săptămână, cu spatele dureros, cu mâinile aspre de la dezinfectant și produse de curățenie. Dar am crezut în el. Am crezut în potențialul lui. Când s-a născut Sara și prima soție a lui Mihai l-a părăsit, cine credeți că a stat cu acel bebeluș în fiecare zi cât el mergea la muncă? Eu. Am schimbat scutece, am legănat-o nopțile când avea colici, i-am cântat cântece de leagăn până am răgușit. Aveam 64 de ani și artrită la genunchi, dar am făcut-o cu bucurie pentru că fetița aceea era lumea mea. Și când a apărut Toma 3 ani mai târziu, după ce Mihai s-a recăsătorit, am făcut totul din nou. 2 copii mici în apartamentul meu, jucării împrăștiate peste tot, covrigei striviți în covor. Am iubit fiecare minut haotic. Mamă, poți să stai cu copiii în weekendul ăsta? Ioana și cu mine avem nevoie de puțin timp singuri. Mamă, ne poți ajuta cu chiria luna asta? Suntem cam strâmtorați. Mamă, copiii au nevoie de geci de iarnă. Știi cât de scumpe sunt? Am spus, da la tot. La fiecare cerere, la fiecare solicitare, la fiecare urgență de ultim moment. Când mi s-a stricat centrala termică într-o iarnă geroasă și nu mi-am permis să o repar, am purtat 3 pulovere și mi-am încălzit apartamentul cu cuptorul, în loc să-i cer ajutorul lui Mihai. Avea destule griji cu propria lui familie, dar cererile continuau să vină, iar recunoștința devenea tot mai rară. Ești dramatică? Mamă, spunea Mihai când menționam că mă simt exploatată. Apreciem tot ce faci. Dar ochii lui fugeau când spunea asta, iar vocea lui avea acea notă de nerăbdare care îmi strângea pieptul cu o durere familiară. Punctul de ruptură a venit într-o joi rece de noiembrie. Mă luptam cu o răceală urâtă de o săptămână, genul care se așează în piept și face fiecare respirație să pară un efort. L-am sunat pe Mihai să-l rog să-mi ia niște cumpărături. Doar lapte, pâine, supă. Strictul necesar, pentru că eram prea amețită să cobor în siguranță scările la metrou. Mamă, nu pot azi. Ioana are clubul de carte și am promis să-i duc pe copii la antrenamentul de fotbal. Nu poți să comanzi online? Livrarea la domiciliu costa dublu față de cumpărăturile făcute de mine și știa că bugetul meu era limitat. Dar mai mult decât atât, nu era vorba de cumpărături. Era vorba de nevoia ca fiului meu să-i pese dacă trăiesc sau mor. Am petrecut acea zi sorbind ceai călduț și privind cerul gri de noiembrie, întrebându-mă când am devenit o asemenea povară pentru oamenii pe care îi iubeam cel mai mult. Cuvintele crude au venit la început în doze mici, tăieturi mărunte care nu păreau intenționate, dar lăsau cicatrici la fel de adânci. Mamă, îți faci prea multe griji. Copiii sunt bine fără să stai mereu cu ochii pe ei. Ioana crede că e mai bine să stabilim niște limite cu familia extinsă. Trebuie să înțelegi că lucrurile sunt diferite acum. Avem propriul nostru mod de a face lucrurile. Familie extinsă. De parcă nu eram bunica lui Toma și a Sarei, ci o rudă îndepărtată a cărei implicare era opțională. Ziua mea de naștere în acel an a fost uitată până 3 zile mai târziu, când a sunat Sara să-și ceară scuze cu o voce care suna regizată. Ne pare rău că am uitat de ziua ta, bunico. Am fost foarte ocupați cu școala. Participasem la fiecare serbare, la fiecare târg de știință, la fiecare ședință cu părinții când Mihai nu putea ajunge. Dar acum eram un gând de ultim moment, o notă de subsol în viețile lor aglomerate. Crăciunul a fost mai rău. Plănuiam de luni de zile,
economisind puțin în fiecare săptămână pentru a cumpăra cadouri pe care știam că le vor iubi. O minge de fotbal nouă pentru Toma, materiale de pictură pentru Sara, care începuse să deseneze. Pentru Mihai și Ioana găsisem o ramă foto frumoasă pentru fotografia de familie pe care speram să-și o facă. Dar când a venit dimineața de Crăciun, eram singură. Plecaseră la părinții Ioanei, undeva pe Valea Prahovei, fără să-mi spună măcar. Am aflat dintr-o postare de pe Instagram a Sarei. O fotografie a întregii familii în pijamale asortate, deschizând cadouri în jurul unui brad imens. Am stat în apartamentul meu în acea zi de Crăciun, înconjurată de cadouri împachetate pe care nu aș mai avea ocazia să le ofer, mâncând o cină la microunde și uitându-mă la filme vechi. Tăcerea era asurzitoare. Dar ce era mai rău abia urma să vină. Descoperirea care avea să spulbere ce mai rămăsese din încrederea mea. Într-o după-amiază de ianuarie, stăteam cu Toma și Sara în timp ce Mihai și Ioana mergeau la un consilier matrimonial. Da, știam de problemele lor înainte să mi le spună. Copiii aud totul și șușoteau despre certurile dintre mami și tati. În timp ce copiii dormeau, am decis să fac ordine în camera lor de joacă. Era un haos de piese Lego și cărți de colorat, genul de haos frumos care vine odată cu copiii. În timp ce aranjam biroul Sarei, am găsit un dosar cu lucrări de la școală pe care îl lăsase în urmă. Dar între o temă la matematică și o fișă de lectură era ceva ce mi-a înghețat sângele în vine. Un extras de cont. Extrasul de cont al lui Mihai, cu numele și adresa lui tipărite clar în partea de sus. Mâinile îmi tremurau în timp ce citeam cifrele. Soldul contului curent era de peste 70.000 de lei. Contul de economii arăta aproape 150.000. Și acolo, subliniat cu un marker galben, un depozit de luna trecută. 10.000 de lei de la Fond de Urgență Margareta. Fond de urgență. Banii pe care le-i dădusem pentru presupusele facturi medicale ale lui Toma după ce căzuse de pe bicicletă. Banii pe care îi adunasem renunțând la cablul TV, trecând la produse alimentare mai ieftine și sărind peste mamografia mea anuală pentru a economisi banii de coplată. Nu existaseră facturi medicale. Accidentul de bicicletă al lui Toma se soldase cu un genunchi julit și un orgoliu rănit. Nimic mai mult. Mă mințiseră. Îmi manipulaseră dragostea pentru nepotul meu pentru a finanța ceea ce părea a fi o vacanță, judecând după alte depozite pe care le-am recunoscut, taxe de hotel de pe Valea Prahovei, note de plată de la restaurante unde eu nici nu puteam visa să mănânc. Am stat pe scaunul mic al Sarei, cu acel extras de cont în mâinile tremurânde, și am simțit cum ceva a murit în mine. Nu doar încrederea mea, ci și iluziile mele despre cine devenise fiul meu. Băiețelul care plângea când călca accidental pe un gândac se transformase într-un bărbat care putea să-și mintă mama în vârstă în față și să-i fure banii de mâncare. Confruntarea a avut loc 3 zile mai târziu. Am petrecut acele zile repetând ce aveam de spus, cum voi aborda situația. Voiam să-i dau lui Mihai o șansă să explice, să-și ceară scuze, să demonstreze că era o neînțelegere teribilă. A venit să-i ia pe copii într-o duminică seara, părând obosit și distras. Ioana aștepta în mașină, cu motorul pornit, clar nerăbdătoare să ajungă acasă. Mihai, trebuie să vorbim. Ceva în vocea mea l-a făcut să-și ridice privirea din telefon. Despre ce, mamă? Am ridicat extrasul de cont. Fața ei s-a albit, apoi s-a înroșit, apoi s-a așezat în acea expresie defensivă pe care mi-o aminteam din adolescența lui. De unde ai asta? Sara l-a lăsat în dosarul ei de școală. Mihai, mi-ai spus că Toma are nevoie de tratament medical. Ai spus că nu ai bani pentru facturile de la doctor. E complicat, mamă. Nu ai înțelege. Încearcă-mă. A oftat acel sunet împovărat care mă făcea să simt că eu sunt cea nerezonabilă. Uite, am avut cheltuieli. Nu medicale, dar tot cheltuieli. Copiii aveau nevoie de lucruri. Ioana a fost stresată din cauza banilor. Deci m-ai mințit? Nu te-am mințit. Doar. Am simplificat adevărul. Îl crescusem pe acest bărbat să fie sincer, să-și asume responsabilitatea pentru acțiunile sale.
când învățase să vorbească în eufemisme corporatiste. Mi-ai luat banii de mâncare pentru a plăti o vacanță pe Valea Prahovei. Maxilarul i s-a încleștat. Aveam nevoie de acel timp liber. Căsnicia noastră a fost sub presiune, iar copiii trebuiau să ne vadă fericiți. Și de ce am eu nevoie, Mihai? De stresul meu nu-ți pasă? Mamă, ești dramatică. Nu e ca și cum mor de foame. Cruzimea nonșalantă a acelei afirmații mi-a tăiat respirația. Nu e ca și cum mor de foame. De parcă luptele mele erau nesemnificative, sacrificiile mele fără sens. Am sărit peste mamografie pentru a-ți da acei bani. Pentru o clipă, doar pentru o clipă, l-am văzut pe băiatul pe care îl crescusem sclipind pe fața lui. Dar apoi mecanismele lui de apărare s-au activat din nou. Asta a fost alegerea ta, mamă. Nu ți-am cerut niciodată să faci asta. Nu mi-ai cerut niciodată să fac nimic din toate astea, Mihai. Dar am făcut-o pentru că te iubesc, pentru că am crezut că și tu mă iubești. Te iubesc. Dar dragostea are limite. Nu poți pur și simplu să-ți cumperi intrarea în viețile noastre tot timpul. Să-mi cumpări intrarea. Cuvintele au lovit ca o palmă. Fiecare sacrificiu pe care îl făcusem, fiecare leu pe care îl dădusem, fiecare noapte nedormită în care îmi făcusem griji pentru problemele lor, reduse la mită în mintea propriului meu fiu. Asta crezi tu că am făcut? Mamă, trebuie să recunoști, folosești banii pentru a controla situațiile. Te oferi să plătești pentru lucruri ca să poți avea opinii despre cum ne trăim viețile. M-am uitat la el, acest străin purtând chipul fiului meu, și am realizat că nu-l mai cunoșteam deloc. Ieși afară. Mamă, ia-ți copiii și ieși din casa mea. M-a strigat pe nume în timp ce mergeam spre dormitorul meu și închideam ușa. L-am auzit adunând lucrurile copiilor, am auzit-o pe Sara întrebând de ce bunica este supărată, l-am auzit pe Toma plângând pentru că nu înțelegea ce se întâmplă. Am auzit ușa de la intrare închizându-se și apoi tăcere. Nu am plâns în acea noapte. Durerea era prea adâncă pentru lacrimi, îngropată atât de adânc, încât se simțea ca o greutate fizică în piept. În schimb, am stat la fereastra mea, privind luminile orașului sclipind ca niște stele îndepărtate, și am încercat să-mi dau seama unde am greșit atât de mult. Săptămânile care au urmat au fost straniu de tăcute. Fără vizite duminicale, fără telefoane de urgență, fără cereri de bani sau de a sta cu copiii. Apartamentul meu se simțea prea mic și prea mare în același timp, înghesuit cu amintiri, dar gol de scop. Am așteptat ca Mihai să sune, să-și ceară scuze, să explice. Am așteptat ca copiii să întrebe când mai pot veni în vizită la bunica. Am așteptat un semn că familia noastră putea fi reparată. În schimb, am primit un mesaj text într-o marți dimineața, în februarie. Nici măcar un telefon, un mesaj, de parcă eram o cunoștință care nu merita politețea vocii lui. Mamă, Ioana și cu mine am vorbit. Credem că ar fi mai bine să nu-i mai contactez pe copii pentru o vreme. Sunt confuzi în legătură cu ce s-a întâmplat și avem nevoie de timp să-i ajutăm să proceseze totul. Te vom contacta noi când vom fi pregătiți. Am citit acel mesaj de 17 ori, fiecare lectură făcându-l mai suprarealist. Să nu-i mai contactez pe copii, să nu-mi mai contactez proprii nepoți. De parcă aș fi fost un fel de amenințare, o influență periculoasă de care trebuiau protejați. Am sunat imediat, dar a intrat direct în căsuța vocală. Am sunat din nou o oră mai târziu. Același rezultat. Am încercat la telefonul fix de acasă, deconectat. Am mers cu mașina până la apartamentul lor dintr-un cartier rezidențial, dar portarul nu m-a lăsat să urc. Îmi pare rău, doamna Popescu. Ordine de la proprietar. Ordine de la proprietar. Fiul meu dăduse ordine să mă țină departe de proprii mei nepoți. În acea după-amiază, am mers la un birou de asistență juridică gratuită, un birou înghesuit care mirosea a cafea și disperare. Avocata, o tânără pe nume Sandra care părea abia ieșită de pe băncile facultății, mi-a ascultat povestea cu o simpatie profesională. Doamna Popescu, înțeleg că este devastator pentru dumneavoastră. Dar, legal, părinții au dreptul de a controla cine are acces la copiii lor, cu excepția cazului în care există dovezi de abuz sau neglijență.
Mă abuzează pe mine, am întrerupt-o. Asta nu contează? Fața Sandrei s-a înmuiat. Emoțional? Da. Legal? Nu. Drepturile bunicilor în România sunt foarte limitate. Ar trebui să demonstrați că refuzul accesului la copii este dăunător interesului superior al acestora. Bineînțeles că este dăunător. Am făcut parte din viața lor de când s-au născut. Știu. Și îmi pare rău. Dar instanțele, în general, sunt de partea părinților, cu excepția cazurilor extreme. Cazuri extreme. Dragostea mea pentru Toma și Sara, anii în care am avut grijă de ei, legătura pe care am construit-o prin povești de adormit copiii, genunchi juliți și proiecte de artă, nimic din toate acestea nu conta în ochii legii. M-am întors acasă pe jos prin parcul Cismigiu în acea zi, pe lângă locul de joacă unde o dădusem pe Sara în leagăn, pe lângă lacul unde eu și Toma hrănisem rațele primăvara trecută. Orașul mi s-a părut ostil pentru prima dată în 10 de ani, plin de străini care nu puteau înțelege golul care se căscase în viața mea. Dar renunțarea nu era în firea mea. Dacă Mihai voia să joace jocuri, dacă voia să mă pedepsească pentru că m-am apărat, atunci aș găsi o altă cale să le spun nepoților mei că încă îi iubesc. Atunci mi-am amintit de ursulețul de pluș. Acum 3 ani, când Toma trecea printr-o fază cu coșmaruri, îi cumpărasem un ursuleț de pluș Maro de la un magazin de jucării din centru. Nimic special, doar un ursuleț moale, pufos, cu o panglică roșie la gât. Dar ceea ce îl făcea special era buzunarul ascuns pe care îl cususem pe spatele lui, un compartiment secret unde Toma își putea păstra comorile. O piatră specială din Cismigiu, biletul de la primul său meci pe stadion, mici suveniruri care contau doar pentru el. Toma îl numise pe ursuleț gardianul și de atunci stătea pe patul lui. Prin divorțul părinților săi, prin mutarea într-un apartament nou, prin toate schimbările și haosul din viața lui tânără, gardianul fusese companionul său constant. Mihai și Ioana mă puteau împiedica să-i vizitez, să-i sun, să le văd chipurile, dar nu puteau monitoriza fiecare jucărie din casa lor. Nu puteau căuta în fiecare buzunar și ascunzătoare din dormitorul unui băiețel. Am petrecut 2 zile creând mesajul perfect. Nu prea lung. Nu voiam să-l copleșesc pe Toma dacă îl găsea primul. Nu prea acuzator, nu l-aș fi pus în mijlocul problemelor adulților. Doar ceva care să le spună amândurora că bunica încă îi iubește, încă se gândește la ei, încă speră să-i revadă într-o zi. Mesajul final a fost scris pe o bucată de hârtie de orez cu cel mai mic scris al meu. Dragii mei Toma și Sara, mă gândesc la voi în fiecare zi. Vă iubesc mai mult decât toate stelele de pe cer și toți peștii din ocean, exact cum vă spuneam la culcare. Sper că sunteți buni unul cu celălalt și că învățați bine la școală. Sunt mândră de voi mereu, indiferent de orice. Sper ca într-o zi să facem din nou prăjituri împreună și să mergem să hrănim rațele în Cismigiu. Până atunci, să știți că purtați dragostea mea cu voi oriunde mergeți. Pentru totdeauna, bunica voastră Margareta. Am împăturit hârtia de orez într-un pătrat mic și am sigilat-o într-o punguță de plastic pentru a o proteja de umezeală. Apoi a urmat partea grea, să o duc în dormitorul lui Toma. Ioana lucra la un butic de lux din centru sâmbăta după amiaza. Mihai antrena echipa de fotbal a copiilor sâmbăta. Copiii ar fi cu Bona, o adolescentă pe nume Maria care locuia în blocul lor. O întâlnisem de câteva ori, o fată drăguță care studia asistența medicală la facultate. Am așteptat peste drum de blocul lor în acea sâmbătă, simțindu-mă ca o infractoare care își pândește propria familie. Exact la 2:15, l-am văzut pe Mihai plecând cu geanta de antrenor. 20 de minute mai târziu, a apărut Ioana în hainele de lucru. Am mai așteptat o oră pentru siguranță, apoi m-am apropiat de clădire. Doamna Margareta. Maria părea surprinsă, dar bucuroasă să mă vadă. Toma și Sara, uitați-vă cine e aici. Fețele copiilor s-au luminat de o bucurie sinceră și pentru o clipă toată durerea și furia s-au topit. S-au aruncat la mine cu îmbrățișări atât de puternice, încât aproape m-au doborât. Bunico, ne-a fost atât de dor de tine! De ce n-ai mai venit să ne vezi? Tati a spus că ai fost bolnavă. Te simți mai bine acum? Bolnavă,
Bineînțeles că asta le spusese. Nu că mă scosese din viețile lor, ci că eu nu putusem să-i vizitez. Făcându-se să pară fiul grijuliu care își îngrijește mama bolnavă. Mă simt mult mai bine acum că v-am văzut, am spus, ceea ce nu era o minciună completă. Am petrecut o oră împreună. Am ajutat-o pe Sara la un proiect școlar despre sistemul solar. M-am jucat cu piese Lego cu Toma, construind o navă spațială elaborată care putea călători pe Marte. Activități normale de bunică, care păreau atât prețioase, cât și sfâșietoare, știind că ar putea fi ultimele. Când a venit timpul să plec, am cerut să folosesc baia. În schimb, m-am strecurat în dormitorul lui Toma. Gardianul stătea pe pernă, uzat și iubit, cu un ochi de nasture ușor desprins de la ani de îmbrățișări. Am găsit buzunarul secret la pipăit, degetele mele amintindu-și cusăturile pe care le făcusem cu atâta grijă. Micuțul mesaj a alunecat înăuntru cu ușurință, invizibil dacă nu știai exact unde să te uiți. Te iubesc, gardianule, i-am șoptit ursulețului, apoi i-am sărutat fruntea lui Toma și am plecat. Explozia a venit 2 zile mai târziu. Mi-a sunat telefonul la 6 dimineața, tonul de apel al lui Mihai, cel pe care îl personalizasem cu râsul Sarei de la petrecerea ei de 3 ani. Pentru o fracțiune de secundă, auzind acel sunet, am crezut că poate suna să ne împăcăm. Poate că copiii îl bătuseră la cap cu întrebări despre bunica. Poate că își dăduse seama cât de mult rău făcea familiei noastre. Ce naiba ai făcut? Vocea lui era furie pură, genul de furie care îți îngheață sângele în vine. Bună dimineața și ție, Mihai. Nu te juca cu mine, mamă. Toma a găsit micul tău mesaj. Plânge de 2 ore întrebând când te întorci. Sara vrea să știe de ce am mințit că ești bolnavă. Nu aveai niciun drept. Aveam tot dreptul. Sunt nepoții mei. Nu, sunt copiii mei și eu decid cine are voie să-i vadă. Furia posesivă din vocea lui era înfiorătoare. Aceștia nu erau copii pe care îi proteja, ci posesiuni pe care le controla. Și ai decis că nu sunt demnă? Am decis că ești toxică. Manipulezi oamenii cu bani și vinovăție, iar când nu obții ce vrei, acționezi pe la spatele nostru ca un fel de urmăritor. Urmăritor. Toxică. Cuvintele pe care propriul meu fiu le folosea pentru a mă descrie. Femeia care îi dăduse viață, îl crescuse singură după ce tatăl lui plecase, își sacrificase tinerețea și visele pentru a-i oferi orice oportunitate. Am lăsat un mesaj prin care le spuneam nepoților mei că îi iubesc. Dacă asta mă face toxică în ochii tăi, atunci poate că tu ești problema, nu eu. Ne-ai violat casa. Ai intrat în apartamentul nostru când nu eram acolo și mi-am vizitat nepoții, la fel cum am făcut de sute de ori înainte. Asta era înainte să începi acest război. Nu am început nimic, Mihai. Tu ai făcut-o când ai decis să mă scoți din viața lor pentru că nu te-am mai lăsat să furi de la mine. Tăcerea care a urmat a fost încărcată de furie. Când a vorbit din nou, vocea lui era de o calmitate mortală. Nu o să-i mai vezi niciodată. Nu-mi pasă ce trebuie să fac. Ordine de restricție, schimbarea încuietorilor, mutarea în alt oraș. Ai terminat de a mai face parte din această familie. Linia s-a întrerupt. Am stat ținând telefonul, uitându-mă la ecranul care afișa apel încheiat. Și am simțit cum ceva în mine s-a rupt definitiv. Dar odată cu ruptura a venit ceva neașteptat. Ușurare. Pentru prima dată în ani știam exact unde mă aflu. Nu mai existau iluzii de menținut, nicio speranță de care să mă agăț că lucrurile s-ar putea îmbunătăți dacă aș încerca mai mult, aș da mai mult, m-aș sacrifica mai profund. Fiul meu mi arătase exact cine era și, în sfârșit, l-am crezut. În acea după-amiază, am făcut ceva ce nu mai făcusem de 10 de ani. Am mers la cumpărături pentru mine. Nu pentru mâncare sau necesități, ci de pură plăcere. Mi-am cumpărat un pulover moale de lână, într-o nuanță de albastru care îmi făcea ochii să pară mai tineri. Am cumpărat cafea scumpă de la o prăjitorie artizanală, genul care costă 20 de lei paharul, dar are gust de rai. Am cumpărat o carte de poezii și o mică orhidee în ghiveci pentru pervazul ferestrei. Am cheltuit banii de mâncare ai lui Mihai,
sau ce-ar fi fost banii de mâncare ai lui Mihai, pe luxuri pentru femeia care uitase cum să se trateze cu bunătate. În acea seară, am sunat-o pe vecina mea, doamna Ionescu, o văduvă din apartamentul de alături care mă invita de luni de zile la partidele de remi. O refuzasem mereu pentru că obligațiile familiale erau pe primul loc. Doamna Ionescu, sunt Margareta de la apartamentul 4B. Partida de remi se mai ține joia seara? O, da. Ne întâlnim în camera comună de la parter. Vrei să ni te alături? Mi-ar plăcea. Minunat. Speram să vii. Doamna Georgescu aduce cele mai uimitoare plăcinte cu brânză, iar doamna Popescu face o prăjitură de casă care te face să-ți uiți de necazuri. Să-mi uit de necazuri. Când a fost ultima dată când am făcut ceva special conceput să mă facă să-mi uit necazurile? Doamnele de la Remi m-au primit de parcă aș fi fost o celebritate pe care o așteptau de mult. 4 femei la 60 și 70 de ani, fiecare cu propria ei poveste de drame de familie și reinventare personală. Am jucat cărți, am mâncat plăcinte și am vorbit despre orice, mai puțin despre copiii și nepoții care ne considerau de la sine înțelese. Știi care e problema ta, Margareta? A spus doamna Georgescu după ce le-am spus o versiune atent editată a poveștii mele. Crezi că dragostea înseamnă să spui da la orice, dar dragostea adevărată înseamnă uneori să spui nu. Doamna Popescu a dat din cap înțelept. Fata mea obișnuia să mă numească bancomatul ei personal. Știi ce am făcut? Am schimbat banca și nu i-am spus unde. Am râs cu toatele la asta, genul de râs amar care vine din experiența comună. Dar nu vă e dor de nepoți? Am întrebat. În fiecare zi, a spus doamna Ionescu încet. Dar nu mi-e dor să mă simt folosită. Nu mi-e dor să mă întreb dacă mă iubesc pe mine sau doar portofelul meu. Și știi ce e amuzant? Odată ce am încetat să mai fiu disponibilă ori de câte ori sunau, au început să aprecieze timpul pe care îl petrecem împreună. S-au întors? Unii da, alții nu. Dar cei care s-au întors din motivele corecte. Cei care s-au întors din motivele corecte. Fraza mi-a răsunat în cap în timp ce mergeam spre casă în acea noapte, pe lângă magazinele deschise târziu și cuplurile care își plimbau câinii, pe lângă reperele familiare ale unui cartier pe care îl numeam acasă de 15 ani. Poate că unele poduri meritau arse dacă duceau spre locuri unde nu voiai să mergi. Primăvara a venit devreme în acel an și odată cu ea, un sentiment de reînnoare pe care nu-l mai simțisem de 10 de ani. Am început să fac plimbări de dimineață în Cișmigiu, fără să mă grăbesc după programul nimănui, ci doar după al meu. Am descoperit părți ale orașului în care locuisem ani de zile, dar nu le explorasem niciodată cu adevărat pentru că fusesem prea ocupată să alerg de la o criză la alta, de la o urgență la alta. M-am înscris la grupul de scriere pentru seniori de la biblioteca de cartier. Ne întâlneam în fiecare marți, un cerc de 8 persoane împărtășind povești, poezii și amintiri. Am scris despre copilăria mea, despre cum am învățat să fiu asistentă medicală, despre bucuria de a-mi ține nepoții în brațe când erau bebeluși. Nu am scris despre durere. Încă nu. Acea rană era încă prea proaspătă, prea crudă pentru consumul public. Dar actul de a scrie în sine era vindecător. Punând cuvinte pe hârtie, modelându-mi experiențele în ceva coerent și plin de sens, mi-a amintit că aveam valoare dincolo de utilitatea mea pentru alții. În mai mi-am făcut o tunsoare nouă. Nimic dramatic, dar mai scurtă și mai elegantă decât bobul practic pe care îl purtasem timp de 20 de ani. Stilistul, un tânăr pe nume Cătălin cu ochi buni și mâini blânde, mi-a studiat fața în oglindă. Aveți niște pomeți frumoși, a spus el. Ar trebui să-i punem mai mult în valoare. Pomeți frumoși. Uitasem că am așa ceva. Femeia care mă privea din oglinda salonului era cineva pe care abia o recunoșteam. Tot 73 de ani, tot marcată de ani de griji și muncă, dar cumva mai ușoară. Cutele permanente dintre sprâncenele mele se atenuaseră. Umerii mei, mereu încovoiați de greutatea problemelor altora, stăteau mai drepți. Arăți cu 10 ani mai tânără, a spus doamna Ionescu când m-a văzut la partida noastră de remi de joi seara. Care e secretul tău? Am încetat să mai car poverile altora, am spus, și am vorbit serios. Dar noaptea târziu, singură în apartamentul meu liniștit, încă mi-era dor de Toma și Sara cu o durere care se simțea fizică.
Mi-era dor de râsul Sarei când îi spuneam glume prostești. Mi-era dor de fața serioasă a lui Toma când se concentra la un puzzle. Mi-era dor să fiu necesară, chiar dacă acea nevoie fusese manipulată și exploatată. Singurătatea era reală și era adâncă și în unele zile amenința să mă tragă înapoi în vechile tipare de a da prea mult, de a accepta prea puțin. Atunci îmi reveneau în minte cuvintele doamnei Popescu. Cei care s-au întors din motivele corecte. Poate că Toma și Sara își vor găsi drumul înapoi la mine într-o zi. Poate că vor crește și vor realiza că bunica lor i-a iubit necondiționat, a luptat pentru un loc în viața lor chiar și atunci când a costat-o totul. Sau poate că nu. Poate că versiunea lui Mihai a evenimentelor va deveni adevărul lor, iar eu voi deveni o poveste moralizatoare în mitologia familiei lor. Bunica care nu a putut accepta limitele, care a insistat prea mult și a pierdut totul. Dar chiar dacă s-ar întâmpla asta, chiar dacă nu i-aș mai vedea niciodată, învățam în sfârșit să trăiesc cu mine însămi, ca protagonistă a propriei mele povești, mai degrabă decât un personaj secundar în ale tuturor celorlalți. Apelul a venit într-o marți umedă, în august. Număr necunoscut, dar prefixul era familiar, un cartier din București unde locuia Mihai. Aproape că nu am răspuns. Învățasem să-mi protejez pacea, să filtrez haosul care odinioară îmi definise viața. Dar ceva m-a făcut să răspund la al patrulea sunet. Alo, bunico? Vocea era mică, nesigură, mai matură decât mi-o aminteam. Sara? Da, eu sunt. Ești bine? O întrebare atât de simplă, dar încărcată cu 4 luni de tăcere și durere. Sunt bine, draga mea. Tu ești? Eu? Vocea i s-a frânt ușor. Mi-a fost dor de tine. Și lui Toma îi e dor de tine. Nu am înțeles de ce nu ai mai venit să ne vezi. Cuvintele atente ale unui copil care fusese instruit, căruia îi se spusese o versiune a evenimentelor care mă picta pe mine drept personajul negativ. Dar sub prudență am auzit un dor sincer. Și mie mi-a fost dor de voi, mai mult decât vă puteți imagina. De unde ai numărul meu? Mi l-am amintit de când eram mică. Te sunam când mami și tati se certau. Da, așa făcea. Sara îmi memorase numărul de telefon la 6 ani, mândră de ea că era suficient de mare să o sune pe bunica fără ajutor. În timpul divorțului părinților ei, mă sunase cel puțin o dată pe săptămână, de obicei în lacrimi, căutând alinare de la singurul adult din viața ei care părea să aibă timp și răbdare nelimitate. Părinții tăi sunt acasă, Sara? Nu. Au plecat la ceva de la muncă. Maria stă cu noi, dar se uită la televizor în sufragerie. Te sun din camera lui Toma. Din camera lui Toma, unde gardianul stătea pe pernă, unde mesajul meu secret provocase o asemenea explozie. Ironia nu mi-a scăpat. Sara, vreau să știi că te iubesc pe tine și pe Toma mai mult decât orice pe lume. Indiferent ce ți s-a spus despre motivul pentru care nu am mai venit în vizită, cel mai important lucru este că dragostea mea pentru voi nu s-a schimbat. Tati a spus că ești supărată pe noi. Inima mi s-a strâns. Bineînțeles că așa a spus. Făcându-i pe copii să se simtă responsabili, făcându-i să poarte povara conflictelor adulților. Nu sunt supărată pe tine sau pe Toma. Nu aș putea fi niciodată supărată pe voi. Uneori, adulții au neînțelegeri care nu au nicio legătură cu copiii, dar copiii sunt prinși la mijloc. Asta s-a întâmplat aici. Ești supărată pe tati? O întrebare atât de încărcată. Cum îi spui unei fete de 11 ani că tatăl ei ți-a frânt inima, ți-a furat banii și te-a scos din viața lor de parcă ai fi un fel de amenințare? Cum îi explici trădarea unui copil care încă trebuie să aibă încredere în părintele său? Sunt tristă din cauza unor lucruri care s-au întâmplat între tatăl tău și mine, dar asta e ceva ce trebuie să rezolvăm noi, nu ceva de care să-ți faci tu griji. Aș vrea să te întorci. Și eu aș vrea asta, draga mea. Dar acum nu este posibil. Din cauza certei? Pentru că părinții tăi au nevoie de puțin spațiu acum. Dar, Sara, vreau să-ți amintești ceva important. Indiferent ce se întâmplă, indiferent cât timp trece, tu și Toma sunteți mereu bineveniți în viața mea. Când veți fi mai mari, veți putea lua propriile decizii despre cu cine vreți să vă petreceți timpul. Cât de mari?
Păi când vei împlini 18 ani, vei fi adultă și vei putea lua toate deciziile singură. Dar chiar și înainte de asta, pe măsură ce crești, vei avea mai multe de spus. Mai e atât de mult până atunci. 7 ani. Părea o viață întreagă, mai ales pentru un copil. Părea o viață întreagă și pentru mine, la 73 de ani, când fiecare an era prețios și nesigur. Știu că pare mult, dar timpul trece mai repede decât crezi și voi fi aici când vei fi pregătită. Promiți? Promit. Am mai vorbit încă 20 de minute. Sara mi-a povestit despre școală, despre ora ei de desen, despre un băiat care îi plăcea și care nu știa că ea există. O conversație normală bunică-nepoată, care părea atât prețioasă cât și dureroasă. Când am închis, am plâns pentru prima dată în luni de zile. Nu lacrimi de furie sau trădare, ci lacrimi de dragoste, pierdere și speranță, toate amestecate. 2 zile mai târziu, a sunat Mihai. Știu că ai vorbit cu Sara. Ea m-a sunat. Are 11 ani. Nu are discernământul necesar pentru a înțelege limitele. A înțeles că îi era dor de bunica ei. Manipulezi un copil. Iubesc un copil. E o diferență, deși nu mă aștept să o înțelegi. Conversația a escaladat de acolo pe un teritoriu familiar, acuzații și contraacuzații, sentimente rănite deghizate în indignare morală. Dar ceva era diferit de data aceasta. Nu cerșeam înțelegerea lui sau nu încercam să-mi justific acțiunile. Nu mergeam ca pe coji de ouă pentru a-i evita furia. Pur și simplu îmi afirmam adevărul și îl lăsam să răspundă cum alegea. Dacă îmi mai contactez copiii, sunt nepoții mei, Mihai. Și Sara m-a contactat pe mine, nu invers. Dacă îi încurajezi să acționeze pe la spatele nostru. Am încurajat-o să-și amintească că este iubită. Dacă asta te amenință, poate ar trebui să te întrebi de ce. Linia a amuțit pentru un moment lung. Te-ai schimbat, a spus el în cele din urmă, și nu era un compliment. Da, m-am schimbat. Înainte îți păsa să ții familia asta unită. Încă îmi pasă. Dar am învățat că uneori dragostea înseamnă să renunți la oamenii care nu vor să fie ținuți. Vrei să spui că nu ne vrei în viața ta? O întrebare atât de încărcată. Asta spuneam? După luni de furie, durere și singurătate, eram gata să renunț complet la fiul meu? Vreau să spun că vreau oameni în viața mea care mă vor și ei acolo. Nu oameni care mă văd ca pe un bancomat sau un serviciu de babysitting gratuit sau pe cineva de învinovățit când propriile lor vieți nu funcționează. Nu e corect. Ai dreptate. Nu e corect. Nimic din toate astea nu e corect. Dar asta e ceea ce avem. O altă tăcere lungă. Le e dor de tine, copiilor, a spus el în cele din urmă, vocea lui mai blândă decât fusese în luni de zile. Știu. Și mie mi-e dor de ei. Poate. Poate am putea găsi o soluție. Vizite supravegheate. Contact limitat. Vizite supravegheate. De parcă aș fi o infractoare eliberată condiționat. Mihai, te-am crescut să fii un om bun. Ți-am dat tot ce am avut de dat. Te-am iubit necondiționat, chiar și când ai făcut greșeli, chiar și când m-ai rănit. Nu știu ce s-a întâmplat cu băiețelul care mi-aducea păpădii din parc și îmi spunea că sunt cea mai bună mamă din lume. Dar nu pot continua să alerg după cineva care vede dragostea mea ca pe o povară. Mamă, dacă mă vrei în viața ta, dacă vrei să fac parte din viața copiilor tăi, atunci trebuie să mă tratezi cu respectul pe care îl merit. Nu ca pe un oaspete care trebuie să-și câștige primirea, ci ca pe o mamă și o bunică care iubește această familie. Ce înseamnă asta exact? Înseamnă gata cu vizitele supravegheate. Înseamnă că nu mă mai tratez de parcă aș fi o amenințare pentru copiii tăi. Înseamnă că recunoști că nu am făcut nimic altceva decât să te iubesc, chiar și atunci când iubirea pentru tine m-a costat totul. Și dacă nu putem fi de acord cu asta? Întrebarea a plutit între noi ca un pod care putea fi traversat sau ars. Atunci îți doresc toate cele bune și sper că într-o zi vei înțelege ce ai aruncat. Am închis înainte să poată răspunde. Săptămânile care au urmat au fost unele dintre cele mai liniștite pe care le-am trăit în ani de zile. Fără drame, fără crize, fără telefoane de urgență cerând bani sau favoruri.
M-am așezat într-o rutină care se învârtea în jurul propriilor mele nevoi și interese pentru prima dată în 10 de ani. Plimbări de dimineață în parc, sesiuni de scris după amiază la bibliotecă, joia seara remi cu doamnele, excursii de weekend la muzee și librării, rătăcind în ritmul meu prin expoziții și rafturi, fără să-mi verific telefonul la fiecare 5 minute. Am descoperit că îmi place arta modernă, ceva ce nu avusesem timp să explorez înainte. M-am alăturat unui club de carte care citea ficțiune literară, romane provocatoare care mă făceau să mă gândesc la viață în moduri noi. Am început să urmez un curs de olărit la Universitatea Populară, învățând să modelez lutul cu mâinile mele, așa cum odinioară modelasem o viață în jurul nevoilor altora. Singurătatea era încă acolo, dar se simțea diferit acum. Nu singurătatea disperată, sfâșietoare, de a fi înconjurat de oameni care nu te văd cu adevărat, ci singurătatea curată, onestă, a solitudinii. Eram singură, dar eram în sfârșit și liberă. În octombrie a sunat din nou Sara. Bunico, voi juca într-o piesă la școală. Voi fi Emily în orașul nostru. E minunat, draga mea. Vei fi perfectă. Vii să mă vezi? E vinerea viitoare, la 7. Inima mi-a tresărit și apoi s-a scufundat imediat. Sara, scumpo, nu cred că părinții tăi ar vrea să fiu acolo. Dar e piesa mea. Nu am și eu dreptul să decid pe cine invit? O întrebare atât de matură de la o fată de 11 ani și sublinia poziția imposibilă în care erau puși acești copii. Lasă-mă să vorbesc cu tatăl tău despre asta. O să spună nu. Poate. Dar dacă apar fără să întreb, voi provoca probleme pentru toată lumea, mai ales pentru tine. Lasă-mă să încerc să rezolv ceva. L-am sunat pe Mihai în acea seară, pregătindu-mă pentru o altă bătălie. Sara m-a invitat la piesa ei de la școală. Mamă, am vorbit despre asta. Nu cer să fiu invitată la cină sau să stau cu copiii. Cer să particip la piesa de teatru a nepoatei mele. O seară, într-un loc public, cu sute de alți oameni. Nu cred că e o idee bună. De ce? De ce anume ți-e frică să se întâmple? Nu a putut răspunde la această întrebare, pentru că răspunsul sincer era că nu se temea de nimic, cu excepția pierderii controlului asupra narațiunii pe care o crease. Cred doar că e mai bine să păstrăm lucrurile simple acum. Simplu pentru cine? Cu siguranță nu este simplu pentru Sara, care o vrea pe bunica ei la piesa ei de teatru. Nu este simplu pentru Toma, care încă întreabă de mine, după cum îmi spune Sara. Este simplu doar pentru tine, pentru că nu trebuie să te confrunți cu realitatea a ceea ce ai făcut acestei familii. Ce am făcut eu? Tu ești cea care... Mihai, oprește-te. Doar pentru o dată, încetează să mă mai faci personajul negativ în această poveste. Știu ce am făcut și ce nu am făcut. Știu că nu am fost perfectă, dar știu și că nu am meritat asta. Și copiii tăi nu merită să fie ținuți departe de bunica lor pentru că tu nu poți face față propriei tale vinovății. Vinovăție pentru ce? Pentru că mi-ai luat banii sub pretexte false. Pentru că i-ai mințit pe copiii tăi despre motivul pentru care am încetat să-i mai vizitez. Pentru că m-ai pedepsit, pentru că în sfârșit m-am apărat. Tăcerea s-a întins atât de mult, încât am crezut că a închis. O singură piesă, a spus el în cele din urmă. Ce? Poți veni la o singură piesă. Dar stai singură și pleci imediat după. Fără vizite în culise, fără cină după, fără să încerci să-i iei pe copii acasă cu tine. Nu era primirea necondiționată la care visam odată, dar era ceva. Mulțumesc, nu mă face să regret asta, mamă. De parcă simpla mea prezență la o piesă de teatru școlară ar putea cumva să-i dăuneze copiilor lui. Dar aș accepta orice aș putea obține. În seara piesei Sarei am ajuns devreme și am ales un loc în colțul din spate, unde să nu fiu vizibilă. Părinții intrau discutând și râzând, cărând flori și aparate foto, haosul normal al unui eveniment școlar. I-am văzut pe Mihai și Ioana intrând cu Toma, uitându-se nervos în jur de parcă s-ar fi așteptat să sar de după o cortină și să facă o scenă. Când Sara a apărut pe scenă, inima aproape că mi-a explodat de mândrie.
Era luminoasă, încrezătoare, vocea ei clară răsunând în auditoriu în timp ce rostea replicile lui Emily despre prețiozitatea momentelor obișnuite. Ironia nu mi-a scăpat. Să-mi văd nepoata jucând într-o piesă despre aprecierea a ceea ce ai cât timp ai, în timp ce stăteam singură în rândul din spate pentru că tatăl ei decisese că eram prea periculoasă pentru a sta cu familia. În timpul pauzei, l-am văzut pe Toma uitându-se prin sală. Când ochii lui i-au întâlnit pe ai mei, întreaga lui față s-a luminat și a început să-mi facă cu mâna înainte ca Ioana să-i tragă rapid mâna în jos și să-i șoptească ceva la ureche. Confuzia lui era sfâșietoare. Privirea unui copil care nu înțelege de ce iubirea pentru bunica sa a devenit complicată. După ce s-a terminat piesa, în timp ce familiile invadau scena pentru a-și felicita tinerii actori, am ieșit pe furiș, așa cum promisesem. Dar nu înainte ca Sara să mă vadă plecând. S-a desprins de părinții ei și a alergat spre spatele sălii. "Bunico, ai văzut? Ți-a plăcut? Ai fost magnifică, draga mea. Absolut magnifică. Te-am căutat în timpul spectacolului, dar nu te-am văzut. Am fost aici, am urmărit fiecare minut. M-a îmbrățișat rapid, cu putere, și apoi s-a uitat înapoi spre părinții ei care se apropiau cu expresii furioase. Trebuie să plec," a șoptit ea. "Știu. Sunt atât de mândră de tine, Sara. Succes la restul spectacolelor." Am ieșit pe ușa din spate înainte ca Mihai și Ioana să ne ajungă, dar nu înainte de a auzi vocea ascuțită a lui Mihai strigând-o pe Sara. Avea să aibă probleme pentru acea îmbrățișare, pentru acel moment de iubire pură, necomplicată, între bunică și nepoată. Gândul m-a îmbolnăvit. 2 săptămâni mai târziu, mi-a sunat telefonul la 11 noaptea. Numărul lui Mihai, ceea ce era neobișnuit. Nu suna niciodată atât de târziu decât dacă ceva nu era în regulă. "Mamă? Suntem la spital." Inima mi s-a oprit. Ce s-a întâmplat? E unul dintre copii. Toma a căzut de pe bicicletă și s-a lovit la cap. E bine, dar vor să-l țină peste noapte pentru observație. Ioana e cu el, iar Sara e la mama Ioanei. La ce spital? La spitalul de copii. Dar, mamă, nu trebuie să vii. E bine, serios. Doar o măsură de precauție. E nepotul meu, Mihai. Bineînțeles că trebuie să vin. Mamă, te rog. Nu face lucrurile mai grele decât sunt. Cum ar face prezența mea lucrurile mai grele? Nu voi crea probleme. Voi sta liniștită și mă voi asigura că nepotul meu este bine. Pentru că atunci când te va vedea, se va confunda din nou de ce nu ai mai fost prin preajmă. Doctorii au spus că trebuie să stea calm. Manipularea era uluitoare. Folosind starea medicală a lui Toma pentru a mă ține departe, făcându-mă pe mine amenințarea la adresa bunăstării lui. Voi sta în sala de așteptare. Nici măcar nu-l voi lăsa să știe că sunt acolo dacă asta preferi. Dar vin. Am închis și am chemat un taxi, îmbrăcându-mă în grabă și luându-mi geanta și cheile. În timpul călătoriei de 20 de minute, am încercat să nu mă gândesc la toate dățile când am fugit la spitale pentru Mihai când era mic. Brațul rupt după ce a căzut dintr-un copac. Reacția alergică la alune, despre care nu știam că o are. Apendicita care l-a lovit la 2 dimineața, când avea 15 ani. Eu fusesem cea care chemase ambulanța, care îl ținuse de mână la urgențe, care stătuse de veghe la patul lui. Și acum el încerca să mă împiedice să fac același lucru pentru fiul său. Secția de pediatrie era liniștită când am ajuns, doar zumzetul aparatelor și vocile blânde ale asistentelor de noapte. L-am găsit pe Mihai în sala de așteptare pentru familii, părând epuizat și îngrijorat. "Mamă, ce faci aici?" "Ți-am spus că vin." "Ți-am spus să nu vii." "Și eu ți-am spus că e nepotul meu." "Cum e?" Mihai părea că vrea să mai comenteze, dar oboseala a învins. "Doarme. O comoție ușoară, dar tomografia a fost normală. Vor doar să-l monitorizeze până dimineață." "Și Ioana?" "E în salon cu el." E destul de supărată." Bineînțeles că era. În ciuda a tot, am simțit o urmă de compasiune pentru ea. Oricare ar fi fost conflictele noastre, îl iubea pe Toma și probabil era îngrozită. "Pot să-l văd? Doar pentru 1 minut?"
Mamă, nu cred că... Mihai, te rog. Nu-l voi trezi. Trebuie doar să văd cu ochii mei că e bine. Ceva în vocea mea trebuie să-l fie atins, pentru că a dat din cap cu reticență. 5 minute. Și dacă Ioana îți cere să pleci, pleci. Salonul lui Toma era slab luminat, aparatele bipăind încet în fundal. Părea atât de mic în patul mare de spital, cu un bandaj pe frunte, cu părul lui închis la culoare, răvășit pe perna albă. Ioana stătea pe un scaun lângă el, ținându-l de mână, cu fața brăzdată de lacrimi uscate. S-a uitat în sus când am intrat și am văzut cum tot corpul îi se încordează. Ce caută ea aici? L-am rugat pe Mihai dacă pot să-l văd pe Toma pentru 1 minut. Eram îngrijorată. Păi după cum vezi, e bine, poți să pleci acum. Ostilitatea din vocea ei era șocantă în liniștea salonului de spital. Aici era un copil rănit, iar ea era mai preocupată să mă țină departe decât să accepte alinare de la cineva care îl iubea. Dar în timp ce priveam fața adormită a lui Toma, am realizat ceva profund. Dragostea mea pentru el nu depindea de permisiunea Ioanei sau de aprobarea lui Mihai. Exista independent, pur, fără condiții sau cerințe. Mă bucur că e bine, am spus încet. Dacă aveți nevoie de ceva, dacă oricare dintre voi are nevoie de ceva, vă rog, nu ezitați să sunați. Mi-am sărutat vârfurile degetelor și i-am atins ușor fruntea lui Toma, singurul gest de bunică pe care mi-l puteam permite în acele circumstanțe. Apoi am plecat fără un alt cuvânt. În lift, Mihai m-a ajuns din urmă. Mamă, așteaptă. Ce? Mulțumesc că ai venit și pentru că nu ai făcut o scenă. O recunoaștere atât de mică, dar s-a simțit ca o fisură în zidul pe care îl construise între noi. E nepotul meu, Mihai. Voi veni mereu când va avea nevoie de mine, indiferent dacă vrei sau nu. Știu. Și eu. Apreciez asta. Nu era o scuză, dar era ceva. Crăciunul s-a apropiat cu amestecul său obișnuit de anticipare și teamă, primul meu Crăciun în 20 de ani fără nepoți, cărora să le cumpăr cadouri, fără o cină de familie la care să particip, fără haosul și bucuria vocilor mici și a hârtiei de ambalaj rupte. Singurătatea s-a simțit deosebit de acută în timpul sărbătorilor. Orașul era plin de familii care făceau cumpărături împreună, de copii lipiți de vitrinele magazinelor uitându-se la decorațiuni, genul de comuniune intergenerațională pe care o considerasem cândva de la sine înțeleasă. Doamna Ionescu m-a invitat să petrec ajunul Crăciunului cu familia fiicei ei și aproape am spus da. Dar în ultimul moment am decis să îmbrățișez singurătatea în loc să fug de ea. Mi-am cumpărat un brăduț de la vânzătorul de la colț, nimic special, dar real și parfumat. L-am decorat cu ornamente pe care le adunasem de-a lungul anilor, unele făcute manual de Sara și Toma când erau mai mici, altele cumpărate în vremuri mai fericite, când familia noastră era intactă. În dimineața de Crăciun, mi-am pregătit un mic dejun special, suc proaspăt de portocale, ouă poșate, sirop de arțar adevărat pe clătite. Am deschis cadourile pe care mi le cumpărasem mie. O eșarfă de cașmir, o carte de artă frumoasă, loțiuni scumpe care miroseau a lavandă și pace. A fost cel mai liniștit Crăciun din viața mea de adult și, surprinzător, a fost și unul dintre cele mai pașnice. La ora 3 după amiază mi-a sunat telefonul. Vocea Sarei, plină de entuziasmul Crăciunului. Bunico, Crăciun fericit! Crăciun fericit? Draga mea, cum a fost Moș Crăciun cu tine? Foarte bun. Am primit materiale de pictură și haine noi, iar Toma a primit o mașină cu telecomandă pe care a lovit-o deja de toate lucrurile. Îl auzeam pe Toma în fundal făcând zgomote de mașină, sunetul unui copil complet absorbit de joacă. Sună minunat. Ai o zi bună? Da, dar. Vocea ei a coborât într-o șoaptă. Aș vrea să fii aici. Crăciunul nu pare la fel fără tine. Onestitatea simplă a acelei afirmații mi-a adus lacrimi în ochi. Și eu aș vrea să fiu acolo, draga mea. De ce nu poți veni? E Crăciunul. Cum îi explici unei fete de 11 ani că părinții ei au decis că ești persona non grata? Cum îi spui unui copil că dragostea nu este întotdeauna suficientă pentru a depăși încăpățânarea și rănile adulților?
Uneori adulții fac lucrurile mai complicate decât ar trebui, Sara, dar vreau să știi că mă gândesc la tine și la Toma astăzi și că vă iubesc pe amândoi foarte mult. Și eu te iubesc, bunico. Pot să te sun mâine din nou? Poți să mă suni oricând vrei, atâta timp cât părinții tăi sunt de acord. Toma vrea să te salute. Înainte să pot răspunde, am auzit telefonul fiind pasat și apoi vocea lui Toma, mai înaltă și mai entuziasmată decât a surorii sale. Bunico, am primit o mașină și merge foarte repede. Sună uimitor, scumpule. Ești atent cu ea? Da, în mare parte. Am lovit-o doar puțin. Tati spune că trebuie să exersez mai mult. Exercițiul duce la perfecțiune. Te distrezi astăzi? Da, dar mi-e dor de tine. Când mai vii să ne vezi? Întrebarea de care mă temeam, pusă cu directitatea inocentă a unui copil de 8 ani. Nu știu, Toma, dar și mie mi-e dor de tine, foarte mult. Poate Moș Crăciun te va aduce înapoi de ziua mea. Când e ziua ta? 14 februarie, de ziua îndrăgostiților. Voi împlini 9 ani. 9 ani. Rătasem deja atâtea etape importante și mă confruntam cu posibilitatea de a rata multe altele. E foarte special să ai ziua de naștere de ziua îndrăgostiților. Da, pentru că e ziua iubirii și eu iubesc pe toată lumea. Înțelepciunea simplă a unui copil. 14 februarie, ziua iubirii, și el iubea pe toată lumea. Și eu te iubesc, Toma. Tu și Sara sunteți 2 dintre oamenii mei preferați din întreaga lume. O să-ți facem o felicitare de Valentine's. Sara e foarte bună la desen acum. Mi-ar plăcea asta mai mult decât orice. Telefonul a fost pasat din nou și am auzit vocea lui Mihai în fundal, spunându-le copiilor că e timpul să încheie apelul. Sara a revenit la telefon. Trebuie să închid acum. Dar te sun în curând, bine? Bine, draga mea. Să ai un Crăciun minunat în continuare. După ce au închis, am stat în apartamentul meu liniștit, ascultând zumzetul orașului de afară și simțind amestecul ciudat de bucurie și tristețe, care vine odată cu a fi iubit de oameni pe care nu ai voie să-i vezi. Dar ceva se schimbase în timpul acelui apel. Pentru prima dată în luni de zile, m-am simțit cu adevărat plină de speranță. Nu pentru că mă așteptam ca Mihai să se răzgândească brusc, ci pentru că am realizat că dragostea nu necesită proximitate. Toma și Sara mă iubeau și eu îi iubeam și acea dragoste exista independent de aprobarea părinților lor. Trebuia să fie de ajuns. Felicitarea a sosit pe 10 februarie, cu 4 zile înainte de ziua lui Toma. Un plic mare, maro, cu numele meu scris cu caligrafia atentă a Sarei și cu literele exuberante ale lui Toma. Înăuntru erau 2 felicitări făcute manual. A Sarei, un colaj intricat de inimi și flori cu "Te iubesc, bunico", scris cu lipici cu sclipici, și a lui Toma un desen cu creioane colorate cu 3 figuri ținându-se de mână sub un curcubeu. Figurile erau etichetate eu, Sara și bunica. Era și un bilet de la Sara. Dragă bunico, le-am făcut la școală la ora de desen. Toma a insistat să ți le trimitem prin poștă, deși mama a spus că ar trebui să așteptăm și să-l întrebăm mai întâi pe tata. Dar Toma a spus că ziua îndrăgostiților este despre iubire și noi te iubim, așa că ar trebui să le trimitem. Sper să-ți placă. Cu drag, Sara și Toma. Am plâns citind acel bilet, lacrimi fericite și triste, toate amestecate. Acești copii, în ciuda a tot, în ciuda lunilor de separare și manipulare a adulților, încă își iubeau bunica suficient de mult încât să sfideze dorințele părinților lor și să se asigure că eu știam asta. I-am sunat în acea seară, de ziua lui Toma, așteptându-mă să intru în căsuța vocală a lui Mihai sau să fiu respinsă tăios de Ioana. În schimb, mi-a răspuns chiar Toma la telefon. Alo? La mulți ani, scumpule. Bunico. De unde ai știut că e ziua mea? Pentru că nu aș putea uita niciodată ziua de naștere a Valentinului meu preferat de 9 ani. Sunt la un loc de joacă. Aici îmi țin petrecerea. Un loc de joacă, haosul jocurilor arcade, al copiilor care țipă și al animalelor animatronice care cântă. Genul de loc unde îl dusesem pe Mihai de zilele lui de naștere când era mic și mai târziu pe Sara și Toma când erau mai mici. Sună foarte distractiv. Te simți bine? Da. Și bunico ghici ce?
Mi-am pus o dorință când am suflat în lumânări. Ce ți-ai dorit? Nu am voie să spun, altfel nu se va îndeplini. Dar e ceva ce-mi doresc foarte, foarte tare. Aveam o presimțire că știam care ar putea fi acea dorință. Păi, sper să se împlinească, sărbătoritule. Și eu. Oh, tat vrea să vorbească cu tine. Înainte să pot răspunde, am auzit telefonul fiind pasat și apoi vocea lui Mihai crispată de o furie abia stăpânită. Mamă, de unde ai numărul ăsta? Ce vrei să spui? E telefonul tău mobil, același număr pe care îl ai de 3 ani. Toma nu trebuia să răspundă la telefon. Păi, a făcut-o. Și l-am sunat să-i urez la mulți ani, ceea ce cred că am dreptul să fac. Am vorbit despre asta. Am convenit asupra unor limite. Am convenit că pot veni la o piesă de teatru școlară și apoi să plec imediat. Nu am convenit niciodată că nu pot să-mi sun nepotul de ziua lui. Copiii s-au simțit confuzi când au primit felicitările tale. Toma întreabă non-stop când vii în vizită. Și ce i-ai spus? Că e complicat. E complicat doar pentru că tu ai făcut să fie complicat, Mihai. Toate astea s-ar putea termina mâine dacă ai decide să te comporți ca un adult, nu ca un copil răsfățat. Nu sunt eu cel care... Ba da, ești. Exact tu ești. Tu ești cel care a ales să-și pedepsească copiii pentru că ești supărat pe mine. Tu ești cel care i-a pus în mijlocul unui conflict de adulți pe care nu ar trebui să-l gestioneze. Îi protejez. De ce? De a fi iubiți de bunica lor. De a avea un alt adult în viața lor căruia îi pasă necondiționat de ei? De a le fi manipulate emoțiile de cineva care folosește dragostea ca pe o armă. Acuzația a lovit ca o lovitură fizică. Să folosesc dragostea ca pe o armă. Chiar așa vedea el devotamentul meu față de copiii lui? Nu am folosit niciodată, dar niciodată, sentimentele pentru a-i răni pe Toma sau pe Sara. Singura persoană care face asta ești tu. Trebuie să plec. Suntem în mijlocul unei petreceri. Mihai, așteaptă. Pot să-i spun un singur lucru lui Toma? Pot să-i spun doar că îl iubesc de ziua lui? Pauza a fost atât de lungă, încât am crezut că a închis. 30 de secunde. Vocea lui Toma a revenit la telefon, gâfâind de entuziasm. Bunico, am mâncat atâta pizza. E minunat, scumpule. Am vrut doar să-ți spun că te iubesc foarte mult și sper să ai cea mai uimitoare zi de naștere. Și eu te iubesc. Și Sara îți transmite că și ea te iubește. Spune-i că o iubesc și eu. Distracție plăcută la restul petrecerii, bine? Bine. Pa, bunico. Linia s-a întrerupt și am stat ținând telefonul, cu inima plină de dragoste, dor și frustrare, toate deodată. În acea noapte, am luat o decizie care m-a surprins chiar și pe mine. Aveam de gând să nu mai aștept permisiunea lui Mihai pentru a face parte din viața copiilor lui. Nu într-un mod conflictual, nu încălcând limite sau făcând scene, ci pur și simplu fiind disponibilă atunci când aveau nevoie de mine și lăsându-i să știe că sunt iubiți. Dacă asta însemna telefoane ocazionale care îl înfuriau pe Mihai, așa să fie. Dacă asta însemna felicitări de ziua de naștere și cadouri de sărbători trimise direct copiilor, așa să fie. Dacă asta însemna să apar la evenimente publice unde ar putea fi prezenți, așa să fie. Petrecusem aproape un an mergând ca pe coji de ouă, încercând să demonstrez că mi se poate încredința accesul limitat la proprii mei nepoți. Dar cu cât încercam mai mult să fiu bunica perfectă, neamenințătoare, cu atât mai multe restricții mi se impuneau. Era timpul să nu mai negociez cu teroriști emoționali. Primăvara a sosit din nou de vreme și odată cu ea au venit și vești neașteptate. Doamna Ionescu mi-a bătut la ușă într-o joi seara, cu fața îmbujorată de entuziasm. Margareta, nu o să ghicești niciodată ce s-a întâmplat astăzi. Ce? M-am întâlnit cu nora ta la magazinul alimentar, cea drăguță, cu părul blond. Inima mi s-a scufundat. Ioana la cumpărături în cartierul nostru probabil nu însemna nimic bun. Ți-a spus ceva? Oh, da, am avut o conversație destul de lungă. M-a întrebat cum te simți, a spus că le e teribil de dor copiilor de tine. Părea foarte tristă din cauza întregii situații. Asta era neașteptat. În toate conflictele noastre, Ioana fusese cel mai rigid dintre cei doi părinți, cea mai insistentă pe limite și protecție. Ce anume a spus? M-a întrebat dacă cred că ești bine trăind singură, dacă pari singură.
I-am spus că te-ai menținut ocupată cu scrisul și cu cursurile de artă, dar că, desigur, ți-e dor de copii. Aproape că a început să plângă chiar acolo, la raionul de legume. Am încercat să procesez această informație. Avea Ioana îndoieli cu privire la înstrăinare? Începea să vadă costul de a-i ține pe copii departe de bunica lor? A spus ceva despre o posibilă vizită? Sau despre a mă vedea eu pe Toma și Sara? Nu chiar. Dar m-a întrebat dacă cred că ai fi deschisă la o conversație. O conversație reală, a spus ea, nu doar o ceartă despre cine are dreptate și cine a greșit. Și ce i-ai spus? I-am spus că ești una dintre cele mai amabile și rezonabile persoane pe care le-am întâlnit vreodată și că probabil ai fi deschisă la orice conversație care ar avea ca scop real vindecarea acestei familii. Încrederea doamnei Ionescu în mine era emoționantă, dar posibil deplasată. Nu eram sigură că sunt pregătită pentru o altă rundă de negocieri, condiții și vizite supravegheate. Dar pentru Toma și Sara aș încerca orice. Apelul a venit 2 zile mai târziu. Vocea Ioanei, ezitantă și nesigură. Margareta? Sunt Ioana. Sper că e în regulă că te sun. Bineînțeles că e în regulă. Ce faci? Sunt. Mă lupt, sincer. Copiii întreabă constant de tine. Învățătoarea lui Toma a spus că a scris o poveste despre bunica lui pentru o temă la școală și când l-a rugat să o citească cu voce tare, a început să plângă, pentru că a spus că bunica lui locuiește departe acum. Imaginea lui Toma plângând din cauza mea în fața clasei era sfâșietoare. Nu sunt departe, Ioana. Sunt la 20 de minute cu metroul. Știu. De aceea sun. Cred că am făcut o greșeală. O afirmație atât de simplă, dar care părea monumentală venind de la ea. Ce fel de greșeală? Să te scoatem complet din viața lor. Știu că tu și Mihai ați avut problemele voastre și știu că au fost probleme cu banii și limitele. Dar să văd ce le face asta lui Toma și Sarei. Nu merită. Ce crede Mihai despre faptul că mă suni? Nu știe. Și, sincer, nu sunt sigură că ar aproba. Este încă destul de supărat pe tot ce s-a întâmplat. Și tu nu ești? O pauză lungă. Sunt obosită, Margareta. Sunt obosită să fiu personajul negativ care nu-i lasă pe copii să-și vadă bunica. Sunt obosită să explic profesorilor și prietenilor lor de ce bunica Margareta nu mai vine la evenimentele școlare. Sunt obosită să-mi văd copiii suferind. Onestitatea ei a fost neașteptată și dezarmantă. Ce propui? Vreau să începem cu pași mici. Poate ai putea să o iei pe Sara la cumpărături pentru haine de școală weekendul viitor? Doar voi 2, pentru câteva ore. Și dacă merge bine, poate că Toma ar putea veni cu tine la prânz în weekendul următor. Nu era tot ce-mi doream, dar era mai mult decât avusesem în aproape un an. Dar Mihai? Nu va fi furios când va afla? Probabil, dar cred că odată ce va vedea cât de fericiți sunt copiii, se va răzgândi. Și dacă nu? Ei bine, ne vom ocupa de asta atunci. Ioana, trebuie să te întreb ceva și am nevoie să fii sinceră cu mine. Bine. Chiar crezi că sunt o amenințare pentru Toma și Sara? Crezi cu adevărat că aș face ceva să-i rănesc sau să-i manipulez? O altă pauză lungă. Nu. Nu cred că ești o amenințare. Cred că ești o bunică care își iubește nepoții și a făcut câteva greșeli în modul în care a gestionat conflictele cu tatăl lor. Dar cred și că Mihai și cu mine am făcut greșeli în modul în care am gestionat-o și noi. Era cel mai apropiat lucru de o scuză pe care probabil o voi primi și mi s-a părut de ajuns. Mi-ar plăcea să o duc pe Sara la cumpărături. Când te gândeai? Sâmbăta viitoare. Aș putea să o las la mall pe la prânz și să o iau la 4? Sună perfect. 4 ore singură cu nepoata mea. 4 ore pentru a ne restabili relația fără a merge pe cojii de ouă sau a-mi supraveghea fiecare cuvânt de teama de a nu ofensa. Părea un miracol. Sâmbătă dimineață, m-am trezit înainte de zori cu entuziasm și nervi luptându-se în stomacul meu. Abia dormisem, planificând și replanificând după amiaza noastră împreună. Dacă Sara se schimbase în lunile noastre de despărțire, dacă era supărată pe mine pentru separare, dacă Ioana se răzgândea în ultimul moment, dar exact la prânz
Mașina Ioanei a oprit în fața intrării mall-ului și Sara a sărit afară cu un zâmbet larg și o îmbrățișare care aproape m-a doborât. Bunico. Nu-mi vine să cred că se întâmplă cu adevărat. Nici mie nu-mi vine să cred, draga mea. Ești gata să găsim niște haine noi frumoase pentru școală? Da. Și mama a spus că putem lua și înghețată dacă vrem. Înghețata este cu siguranță pe listă. Ioana a coborât geamul. Mă întorc la 4. Distrați-vă și, Sara, amintește-ți să fii cu minte cu bunica. Voi fi. Pe măsură ce Ioana se îndepărta, Sara și-a strecurat mâna în a mea și am simțit cum un an de tensiune și suferință începe să se dizolve. Am petrecut după amiaza ca orice bunică și nepoată, probând haine, dezbătând între Adidas și sandale, împărțind o cupă imensă de înghețată la zona de restaurante. Sara mi-a povestit despre școală, despre prietenii ei, despre băiatul de care fusese îndrăgostită în clasa a 6-a și care s-a dovedit a fi total imatur. Dar mi-a povestit și despre lucrurile mai grele, despre cum s-a simțit confuză când am încetat brusc să o mai vizitez, despre cum Toma plângea până adormea în unele nopți pentru că îi era dor de mine, despre cum se simțea prinsă la mijlocul a ceva ce nu înțelegea. Știam că tu și tati vă certați din cauza a ceva, a spus ea, învârtind sosul de ciocolată în înghețată. Dar nu știam de ce asta însemna că nu te mai pot vedea. Adulții fac uneori problemele mai complicate decât ar trebui, am spus cu grijă. Tatăl tău și cu mine am avut niște neînțelegeri despre lucruri de adulți, dar asta nu ar fi trebuit să-mi afecteze niciodată relația cu tine și cu Toma. Mai ești supărată pe el? O întrebare atât de perspicace de la o fată de 12 ani. Sunt tristă din cauza unor alegeri pe care le-a făcut, dar nu sunt interesată să rămân supărată pentru totdeauna. Viața e prea scurtă și sunt prea multe lucruri frumoase pe care să ne concentrăm în schimb. Cum ar fi cumpărăturile cu nepoata ta, exact ca și cumpărăturile cu nepoata mea. Când Ioana a venit să o ia pe Sara la ora 4, nepoata mea era încărcată cu pungi de cumpărături și strălucind de fericire. V-ați distrat? A întrebat Ioana. Cel mai bine. Bunica m-a lăsat să-mi aleg tot ce am vrut. Ne-am făcut manichiura și mi-a spus povești despre când era tati mic. Sună minunat. I-ai mulțumit bunicii cum se cuvine? Mulțumesc mult, bunico. Putem face asta din nou în curând. Sper, draga mea. În timp ce plecau, Sara și-a lipit fața de geamul din spate și mi-a făcut cu mâna până când mașina a dispărut după un colț. Am stat în parcare, simțindu-mă mai completă decât în ultimele luni. 2 zile mai târziu, a sunat din nou Ioana. Margareta, nu pot să-ți mulțumesc îndeajuns pentru sâmbătă. Sara nu a încetat să vorbească despre asta și pare din nou ea însăși pentru prima dată în luni de zile. A fost plăcerea mea. A crescut atât de mult. Așa e. Și Margareta. I-am spus lui Mihai despre excursia la cumpărături. Inima mi s-a oprit. Cum a reacționat? A fost supărat la început. Dar când a văzut cât de fericită era Sara, când a auzit-o râzând și povestindu-i lui Toma totul despre ziua voastră împreună, cred că l-a făcut să realizeze ce le-am făcut. Și? A fost de acord să-l lase pe Toma la prânz cu tine în acest weekend. Doar la prânz, doar voi doi. Pași mici, dar pași totuși în direcția corectă. Mi-ar plăcea asta mai mult decât orice. Există o condiție totuși. Inima mi s-a scufundat. Întotdeauna existau condiții. Care? Vrea să vorbească mai întâi cu tine. Doar voi doi, înainte să-l duci pe Toma undeva. Spune că sunt lucruri care trebuie spuse. O conversație cu Mihai. Gândul m-a umplut în egală măsură de speranță și teamă. Dacă o va folosi ca o oportunitate să-mi enumere toate eșecurile ca mamă și bunică? Dacă va stabili condiții imposibile pentru relația mea cu copiii? Dar dacă nu? Dacă era în sfârșit gata să-și recunoască propriul rol în această mizerie și să lucreze pentru o reconciliere autentică? Când vrea să vorbească? Mâine seară, dacă ești liberă. A sugerat să vă întâlniți la acea cafenea de pe lângă apartamentul tău. Același restaurant unde obișnuiam să luăm prânzurile noastre de familie înainte ca totul să se destrame. Simbolismul părea intenționat. Voi fi acolo. La ce oră? La 7.
După ce Ioana a închis, am petrecut restul serii pregătindu-mă pentru ceea ce părea a fi cea mai importantă conversație a vieții mele. Nu doar relația mea cu Mihai, ci și viitorul meu cu Toma și Sara atârna în balanță. Am ajuns la restaurant cu 15 minute mai devreme și am ales o masă într-un colț din spate, unde puteam vorbi în privat. Mirosul familiar de cafea și mâncare mi-a adus aminte de vremuri mai fericite. Toma stivuind pliculețe de zahăr în timp ce Sara colora pe șervețele de hârtie. Mihai zâmbind și râzând cu copiii lui, în loc să-și verifice telefonul la fiecare 5 minute. A intrat exact la ora 7, părând mai în vârstă și mai obosit decât mi-l aminteam. Anul trecut ne-a îmbătrânit pe amândoi. Bună, mamă! Bună! Mihai! S-a așezat pe bancheta din fața mea și pentru o clipă doar ne-am privit. Fiul meu, bărbatul pe care îl crescusem singură, copilul pentru care sacrificasem totul, stând în fața mea ca un străin. Mulțumesc că ai venit, a spus el în cele din urmă. Mulțumesc că m-ai invitat. A venit chelnerița și ne-a luat comenzile. Cafea pentru amândoi. Plăcintă pe care niciunul dintre noi nu o va mânca. Când a plecat, tăcerea s-a așezat peste masa noastră ca o ceață. Ioana mi-a spus despre sâmbătă, a spus el. Sara s-a distrat de minune. Sper că ți-a spus asta. A făcut-o. Nu a încetat să vorbească despre asta. A amestecat absent în cafeaua lui. Uitasem cum sună când este cu adevărat fericită. E o fată uimitoare. Amândoi sunt. Ar trebui să fii mândru. Sunt mândru. Dar sunt și. S-a luptat să găsească cuvintele. Sunt și rușinat de mine însumi. Mărturisirea a plutit între noi ca un pod care putea fi traversat sau ars. De ce îți este rușine? De prin ce am trecut? De prin ce te-am trecut pe tine? De bărbatul care am devenit când trebuia să-mi protejez familia. Era mai multă onestitate decât auzisem de la el în ani de zile. Mihai. Nu. Lasă-mă să termin. Trebuie să spun asta. S-a uitat direct la mine pentru prima dată de când se așezase. Ai avut dreptate în privința banilor. I-am luat sub pretexte false. Și ai avut dreptate că a fost crud și inutil să te îndepărtezi de copii. Ce te-a făcut să te răzgândești? Să-l văd pe Toma plângând până adoarme pentru că îi era dor de bunica lui. Să o văd pe Sara retrăgându-se în ea însăși, pierzând încrederea și bucuria pe care le avea odinioară. Realizând că, încercând să-i protejez de ceea ce vedeam eu ca fiind amestecul tău, de fapt le făceam rău. Nu am vrut niciodată să mă amestec, Mihai. Am vrut doar să-i iubesc. Știu asta acum. Știam și atunci, dacă e să fiu sincer. Dar eram supărat și rănit și mă simțeam judecat de fiecare dată când te ofereai să ajuți sau făceai sugestii despre cum să gestionăm lucrurile. De ce nu mi-ai spus pur și simplu asta în loc să mă scoți din viața lor? A tăcut pentru un moment lung, privind în ceașca lui de cafea. Pentru că era mai ușor să te fac pe tine problema decât să mă confrunt cu propriile mele eșecuri. Mai ușor să-mi spun mie că erai dominatoare și manipulatoare decât să admit că eram un bărbat în toată firea care nu-și putea susține familia fără ajutorul mamei sale. Onestitatea a fost brutală și frumoasă în același timp. Nu ești un eșec, Mihai. A fi părinte e greu. A fi soț e greu. Nimeni nu reușește perfect tot timpul. Dar unii dintre noi nu-și mint mamele și nu le fură banii de mâncare pentru a plăti vacanțe. Nu, nu o fac. Dar de obicei, nici nu-și țin nepoții departe de ele timp de un an, pentru că sunt prea mândri să-și ceară scuze. Am stat din nou în tăcere, greutatea tuturor rănilor, furiei și iubirii dintre noi, așezându-se ca un sediment în apă stătută. Vreau să repar asta, a spus el în cele din urmă. Vreau ca Toma și Sara să o aibă înapoi pe bunica lor. Vreau să fim din nou o familie. Cum arată asta pentru tine? Nu știu încă, dar știu că începe cu mine spunând că îmi pare rău. Îmi pare rău că ți-am luat banii în mod necinstit. Îmi pare rău că i-am ținut pe copii departe de tine. Îmi pare rău că te-am făcut să pari personajul negativ când eu am fost cel care a creat această mizerie. Scuzele pe care le așteptam de aproape un an nu au șters durerea și nu au anulat daunele, dar au fost un început. Și mie îmi pare rău, am spus. Îmi pare rău dacă am fost prea dominatoare, prea implicată, prea gata să ofer ajutor care s-a simțit ca o critică.
Îmi pare rău dacă dragostea mea s-a simțit uneori ca o presiune. Nu, mamă. Dragostea ta nu s-a simțit niciodată ca o presiune. În capacitatea mea de a accepta ajutorul cu grație. Aceea a fost problema mea, nu a ta. Am întins mâna peste masă și i-am luat mâna și, pentru prima dată în peste un an, nu s-a retras. Deci, încotro de aici? Aș vrea să-l duci pe Toma la prânz sâmbătă aceasta, așa cum a sugerat Ioana, doar voi doi, ca să poată începe să aibă încredere că vei fi în viața lui în mod constant. Și după aceea o luăm pas cu pas. Poate cine duminică aici ca pe vremuri. Poate petreceri de ziua de naștere și piese de teatru școlare fără ca eu să stau în colț de frică să nu faci o scenă. Nu am făcut niciodată scene, Mihai. Știu. Îmi proiectam propria anxietate asupra ta. Ai fost mereu potrivită cu copiii, mereu respectuoasă cu regulile noastre, chiar și atunci când nu erai de acord cu ele. O recunoaștere atât de simplă, dar s-a simțit ca o absolvire. Înseamnă asta că pot să-i sun din nou? Să le trimit felicitări de ziua de naștere și cadouri de Crăciun? Înseamnă că poți fi din nou bunica lor, oricum ar arăta asta. Fără vizite supravegheate sau ore de contact limitate. Doar familie. Doar familie. Fraza pe care tângisem să o aud de aproape un an. Am mai vorbit încă o oră, rezolvând logistica și așteptările, abordând întrebările practice de reconstruire a încrederii și restabilire a relațiilor. Dar, mai mult decât atât, am vorbit ca mamă și fiu pentru prima dată în ani, sincer, deschis, fără defensivă sau acuzații. Când am plecat în cele din urmă de la restaurant, Mihai m-a îmbrățișat de rămas bun și am simțit cum ultimul strat de gheață din jurul inimii mele începe să se topească. Prânzul de sâmbătă cu Toma a fost tot ce sperasem și chiar mai mult. A vorbit fără oprire despre școală, despre prieteni, despre mașina cu telecomandă pe care o primise de Crăciun și care acum avea 2 roți și o bară de protecție, lipsă de la diverse accidente. Bunico, mi-a fost atât de dor de tine, a spus el la un sandwich cald și lapte cu ciocolată. L-am întrebat mereu pe tati când te întorci și el spunea că e complicat, dar nu înțeleg ce era atât de complicat. Uneori adulții fac lucrurile mai dificile decât ar trebui, am spus repetând ce îi spusesem Sarei. Dar important este că sunt aici acum și nu mai plec nicăieri. Promiți? Promit. A zâmbit și a mai mușcat odată din sandvișul lui și am simțit cum ultima bucată din inima mea frântă se așează la loc. În acea seară, Mihai a sunat să verifice cum a decurs prânzul nostru. A spus că a fost cea mai bună zi pe care a avut-o de mult timp, i-am spus. Mi-a spus același lucru. Mamă, nu pot să-ți spun cât de bine e să-l văd din nou fericit. E bine să vă văd pe toți fericiți din nou. Ai vrea să ni te alături la cină duminică? Nimic special. Doar o cină în familie la noi. O cină în familie la ei. Invitația pe care o speram de când a început tot acest coșmar. Mi-ar plăcea asta mai mult decât orice. Bine, vino la 5. Și mamă? Da? Bine ai venit acasă. Bine ai venit acasă. Am stat în apartamentul meu liniștit după ce am închis, înconjurată de viața pe care mi-o construisem în anul meu de exil, cărțile mele de artă, caietele mele de scris, proiectele mele de olărit, rutinele mele independente și am realizat ceva profund. Mă întorceam acasă la familia mea, dar nu mă întorceam la femeia care fusesem înainte. Anul de separare, oricât de dureros a fost, m-a învățat lucruri despre propria mea putere, propria mea valoare, propria mea capacitate de fericire care existau independent de aprobarea altora. Puteam să-i iubesc pe Mihai, Toma și Sara cu toată inima fără să mă pierd pe mine în acea dragoste. Puteam fi o mamă și o bunică devotată fără a fi un preș. Puteam oferi ajutor și sprijin fără a accepta lipsa de respect în schimb. Cel mai important, am învățat că dragostea fără limite nu este de fapt dragoste, este nevoie deghizată în generozitate, frică deghizată în devotament. Femeia care va intra în apartamentul lui Mihai duminică seara va fi aceeași femeie care fusese exilată cu un an în urmă, dar mai puternică, mai înțeleaptă, mai sigură de propria valoare și mai puțin dispusă să-și compromită demnitatea pentru iluzia armoniei. Cina de duminică a fost tot ce visam în cele mai întunecate momente ale înstrăinării noastre.
Toma și Sara s-au certat cine să stea lângă mine. Sara mi-a arătat ultimele ei proiecte de artă. Toma și-a demonstrat abilitățile îmbunătățite cu mașina cu telecomandă, acum cu 3 roți. Ioana și cu mine am discutat despre munca ei, clubul ei de carte, o conversație normală între membrii familiei. Și Mihai a zâmbit. A zâmbit cu adevărat, fără tensiunea și furia defensivă care ne marcaseră interacțiunile de atâta timp. Mamă, m-am gândit, a spus el la desert. Ce ai zice să stai cu copiii ocazional vinerea seara? Ca pe vremuri. Înainte. Înainte să decizi că sunt persoana non grata? A avut bunul simț să pară jenat. Da. Înainte de asta. Mi-ar plăcea să rămână peste noapte vinerea. Dar numai dacă toată lumea este cu adevărat confortabilă cu asta, nu pentru că se simte cineva obligat. Toți ne dorim asta, a spus Sara cu fermitate. Nu-i așa, Toma? Da. Putem face clătite dimineața ca pe vremuri? Bineînțeles că putem face clătite. Clătite cu afine și sirop de arțar adevărat. Da. În timp ce priveam în jurul mesei, aceste fețe pe care le iubeam atât de mult, am simțit un sentiment de împlinire pe care nu mă așteptam să-l mai trăiesc vreodată. Nu doar pentru că eram împreună, ci pentru că eram împreună în termeni care onorau demnitatea și autonomia fiecăruia. 6 luni mai târziu, noua noastră normalitate s-a așezat în ceva sustenabil și frumos. Toma și Sara își petrec majoritatea serilor de vineri la mine în apartament și am revenit la vechile noastre rutine de copt, meșteșuguri și povești de adormit copiii. Dar acum există o ușurință care nu era acolo înainte. Fără mers pe cojii de ouă, fără tensiuni nespuse, fără sentimentul că trebuie să le cumpăr dragostea cu cadouri și privilegii. Mihai și cu mine vorbim regulat și, deși relația noastră probabil nu va mai fi niciodată ce a fost când era mic, acum este onestă într-un mod în care nu a mai fost înainte. Îmi cere sfaturi uneori și îi le dau. Îmi cere ajutor ocazional și îl ofer sau nu, în funcție de ceea ce simt că este corect pentru toți cei implicați. Încă am partidele mele de remi de joi seara, grupul meu de scriere, cursurile mele de artă, viața mea independentă, construită în timpul anului de exil. În loc să fie ceva la care mă retrag atunci când viața de familie devine copleșitoare, aceste activități fac parte din cine sunt eu acum, nu doar mama lui Mihai sau bunica lui Toma și a Sarei, ci Margareta, o femeie cu propriile interese, prietenii și preocupări. Banii pe care i-a luat Mihai nu au fost niciodată rambursați și nu i-am cerut niciodată înapoi. Nu pentru că nu i-aș fi meritat, ci pentru că am realizat că a cere restituirea ar fi fost despre pedeapsă, mai degrabă decât despre vindecare. Lecția a fost mai valoroasă decât banii. Dar acum există limite care nu existau înainte. Ajut când sunt rugată și când simt că este corect, dar nu ofer bani pentru a rezolva fiecare problemă. Dau sfaturi când mi se cer, dar nu mă implic în decizii care nu sunt ale mele. Iubesc liber și complet, dar mă iubesc și pe mine suficient de mult încât să aștept respect în schimb. Săptămâna trecută, Toma m-a întrebat de ce am încetat să-i mai vizitez atât de mult timp anul trecut. Tatăl tău și cu mine am avut niște neînțelegeri despre lucruri de adulți, i-am spus, ceea ce era adevărat până la un punct. Dar le-am rezolvat pentru că familia este prea importantă pentru a rămâne supărați pentru totdeauna. Ai de gând să mai pleci vreodată? Nu decât dacă trebuie, scumpule. Și dacă o voi face vreodată, vei ști mereu cum să mă găsești. Asta a părut să-l mulțumească și s-a întors la construirea unei structuri elaborate din Lego, care probabil va fi distrusă și reconstruită de 17 ori înainte de culcare. Sara, acum la 13 ani și mai perspicace ca niciodată, m-a abordat mai târziu, în timp ce Toma se uita la televizor. Bunico, știu că a fost mai mult decât simple neînțelegeri. Ce vrei să spui? Vreau să spun că îmi amintesc de data aceea când ai găsit extrasele de cont și îmi amintesc că tata părea foarte vinovat și supărat. Și îmi amintesc că mama plângea mult în acea perioadă, o fată atât de inteligentă și observatoare. Ar fi trebuit să știu că va pune cap la cap piesele. Ai dreptate, a fost mai mult. Dar detaliile nu mai sunt importante. Important este că am învățat cu toții niște lecții valoroase despre cum să ne tratăm unii pe alții. Ce fel de lecții?
Că a iubi pe cineva nu îți dă dreptul să profiți de el. Că membrii familiei ar trebui să se respecte unii pe alții, nu doar să se iubească. Că uneori trebuie să fii dispus să pierzi pe cineva temporar pentru a avea o relație reală cu el permanent. A considerat acest lucru serios, așa cum considera totul. De aceea ai încetat să-l mai lași pe tata să te calce în picioare? Nu m-am gândit la asta ca la a-l lăsa să mă calce în picioare la vremea respectivă. M-am gândit că sunt o mamă bună. Dar există o diferență? Da, draga mea, există o diferență. A fi o mamă bună înseamnă să-ți iubești copilul necondiționat, dar să nu accepți un tratament lipsit de respect. Înseamnă să ajuți când poți, dar să nu încurajezi un comportament rău. Înseamnă să fii acolo pentru familia ta, dar să nu te pierzi pe tine în acest proces. Sună complicat. Este complicat. Dar majoritatea lucrurilor care merită sunt. M-a îmbrățișat atunci, una dintre acele îmbrățișări adolescentine aprige care comunică totul fără cuvinte. În timp ce scriu acestea, stând în apartamentul meu într-o seară liniștită de duminică, aud orașul zumzăind de viață pe fereastra mea. Claxoane și sirene, sunetul îndepărtat al muzicii de la un restaurant de pe stradă, sinfonia urbană reconfortantă care a fost coloana sonoră a vieții mele de adult. Pe biroul meu stă o fotografie de la petrecerea de 9 ani a lui Toma de luna trecută. Toți împreună în jurul unui tort de ciocolată, cu fețele luminate de lumânări și bucurie. Sara are brațul în jurul umerilor mei. Toma face urechi de iepuraș în spatele capului lui Mihai. Ioana râde de ceva ce a spus cineva chiar când a fost făcută fotografia. Arătăm ca o familie normală, fericită. Și în multe privințe suntem. Dar acum știu ceva ce nu știam când a fost făcută fotografia de anul trecut sau cu un an înainte. Fericirea nu este absența conflictului sau prezența armoniei constante. Fericirea reală, de durată, vine din relații autentice construite pe respect reciproc și iubire sinceră. Anul pe care l-am petrecut în exil, oricât de dureros a fost, m-a învățat mai multe despre mine și despre propria mea valoare decât 10 de ani de încercări de a mulțumi pe toată lumea. M-a învățat că pot supraviețui fiind nedorită, respinsă, pedepsită, pentru că m-am apărat. M-a învățat că valoarea mea ca persoană nu depindea de a fi necesară pentru oameni care mă luau de-a gata. Cel mai important, m-a învățat că dragostea adevărată, nu necesită să te diminuezi pe tine pentru a-i face pe alții să se simtă confortabil. Dacă ați trecut prin ceva similar, dacă v-ați întrebat dacă cereți prea mult atunci când cereți respect și demnitate de bază, dacă ați fost făcuți să vă simțiți vinovați pentru că aveți limite și așteptări, vreau să știți că nu sunteți singuri. Vreau să știți că este posibil să vă revendicați valoarea fără a pierde oamenii pe care îi iubiți, deși ar putea necesita să-i pierdeți temporar pentru a salva relația. Și dacă nu ați trecut prin asta personal, dar recunoașteți pe cineva din viața voastră care a trecut, un părinte, un bunic, un prieten care dă și dă și dă, fără a primi vreodată respectul pe care îl merită. Sper că povestea mea vă ajută să-i vedeți diferit. Sper că vă ajută să înțelegeți că bunătatea și generozitatea nu sunt resurse infinite și că chiar și cei mai iubitori oameni au limite. Mesajul pe care l-am ascuns în ursulețul lui Toma în acea zi, cel care l-a făcut pe Mihai să intre în panică când a fost descoperit, spunea simplu că îmi iubesc nepoții și sper să-i revăd într-o zi. Un lucru atât de mic, într-adevăr, dar reprezenta ceva mai mare, refuzul meu de a dispărea în tăcere, insistența mea de a menține legătura chiar și atunci când legătura era interzisă. Acel mesaj a fost declarația mea că dragostea nu necesită permisiune, că relațiile nu pot fi controlate de terți și că uneori cel mai iubitor lucru pe care îl poți face este să refuzi să permiți un comportament destructiv. A fost modul meu de a spune, nu voi fi ștearsă din viața oamenilor pe care îi iubesc, chiar dacă iubirea pentru ei mă costă totul. Panica pe care a simțit-o Mihai când acel mesaj a fost descoperit nu era de fapt despre mesajul în sine, îmi dau seama acum.
Era despre recunoașterea faptului că nu putea controla complet narațiunea, nu mă putea face să dispar doar pentru că prezența mea îl făcea inconfortabil cu propriile alegeri. A fost panica cuiva care și-a dat seama brusc că acțiunile au consecințe, că relațiile sunt construite pe respect reciproc și că dragostea fără responsabilitate devine în cele din urmă cu totul altceva. Astăzi, la aproape 2 ani de la începutul întregii acestei încercări, sunt într-un loc mai bun decât mi-aș fi imaginat vreodată posibil în acele luni întunecate de separare. Mi-am recuperat familia, dar m-am recuperat și pe mine. Am relații construite pe onestitate, mai degrabă decât pe obligație, dragoste exprimată prin respect, mai degrabă decât prin conformitate. Încă le trimit lui Toma și Sarei felicitări de ziua de naștere și cadouri de Crăciun. Încă particip la piese de teatru școlare și meciuri de fotbal. Încă ajut la teme și ofer servicii de babysitting de urgență atunci când este necesar. Dar fac aceste lucruri dintr-o poziție de forță, mai degrabă decât de disperare, ca daruri oferite liber, mai degrabă decât plăți cerute pentru acceptare. Și Mihai a devenit bărbatul pe care am sperat mereu că ar putea fi. Nu perfect, nu fără defecte, dar onest în privința greșelilor sale și dedicat să fie mai bun. A învățat să ceară ajutor fără manipulare, să accepte sprijin fără resentimente, să nu fie de acord fără a demoniza. Cel mai important, a învățat că a fi un tată bun nu necesită să fie un fiu perfect și că a accepta dragostea mamei sale nu îi diminuează autoritatea ca părinte. Ursulețul, gardianul, stă încă pe patul lui Toma. Buzunarul secret unde am ascuns acel mesaj fatidic acum conține o piatră netedă de la ultima noastră excursie în Cismigiu, biletul de la meciul la care l-a dus Mihai luna trecută și o fotografie cu noi 4, Toma, Sara, Mihai și cu mine, de la petrecerea de 13 ani a Sarei. Comori. Mici amintiri ale unei copilării care o include pe bunica lui, ale unei familii care a învățat să se iubească mai bine prin faptul că aproape s-a pierdut complet. Uneori, cele mai prețioase lucruri din viață sunt cele pe care aproape le pierdem. Uneori, cea mai profundă dragoste crește din pământul separării temporare. Uneori, trebuie să fii dispus să pleci pentru a-ți găsi drumul spre casă. V-ați aflat vreodată într-o situație în care dragostea s-a simțit ca un câmp de luptă, în care grija profundă părea să coste tot ce aveați de dat? Ați fost vreodată nevoiți să alegeți între a fi tratați cu respect și a menține relații cu oamenii pe care îi iubeați? Împărtășiți-vă povestea în comentariile de mai jos. Experiența voastră contează, puterea voastră îi inspiră pe alții, vindecarea voastră contribuie la vindecarea tuturor celor care citesc aceste cuvinte. Dacă această poveste v-a atins inima, dacă v-ați amintit că meritați o dragoste care nu necesită să vă sacrificați demnitatea, vă rog să dați un like acestui video și să vă abonați la canalul meu. Mă ajută să continui să împărtășesc aceste povești de durere și răscumpărare, aceste mărturii ale rezilienței inimii umane. Pentru că dacă nu ne spunem poveștile, cele dificile, cele complicate, cele care nu au răspunsuri simple sau finaluri perfecte, cine o va face? Și dacă nu învățăm din luptele și triumfurile celorlalți, cum vom găsi curajul de a cere dragostea pe care o merităm și de a oferi dragostea care vindecă? Vă mulțumesc că ați ascultat. Vă mulțumesc că ați înțeles. Vă mulțumesc că faceți parte dintr-o comunitate care crede în puterea iubirii autentice, a limitelor sănătoase și a celei de-a doua șanse. Vă mulțumesc că îmi amintiți că nu sunt singură în această călătorie frumoasă, complicată, uneori sfâșietoare, dar mereu meritată, de a fi om,